Dacă nu ai făcut-o până acum acasă, este momentul să încerci. Toba de casă este una dintre cele mai iubite specialități de porc în perioada sărbătorilor. Există multe variante pentru toba de casă, în funcție de zonă și de bucătar. Vă arăt astăzi cum o fac eu. Am pus la fiert 3 picioare de porc, 2 urechi, o bucată mare de șoric, o bucată de rasol și ceva carne macră. În total 1,6 kg de carne. După ce am luat spuma, am lăsat-o să fiarbă acoperit la foc mic 2 ore. După cele 2 ore am adăugat 3 morcovi mari, o lingură cu vârf de boabe de piper, 2-3 boabe de enibahar, 2 frunze de dafin și 5 căței de usturoi mărunțit. Mai las să fiarbă 3 sferturi de oră, strecor zeama, aleg carnea și o tai bucățele. Adaug peste carne o linguriță de sare, o jumătate de linguriță de piper măcinat și zeamă cât să acopere carne. Amestec bine și pun compoziția în burduf. Leg burduful cu sfoară și îl pun la fiert la cel mai mic foc posibil pentru 2 ore. Când e gata, o înțep cu acul în câteva locuri și o pun la presat între 2 tocătoare de lemn la rece. Sărbători fericite!